Viața din spatele gratiilor este dureroasă. Aseară însă, pentru 2 ore, cei închiși în penitenciarul din Jilava au uitat de griji. Florin Chilian și prietenii lui le-au alinat celor 150 de deținuți dorul de casă. Eu am vrut să fiu contabil, dar nimeni nu m-a întrebat tot ce am zis cu fața asta. Fost de stat avocat. Puțini sunt cei care se gândesc la cei condamnați să-și petreacă o bună bucată din viață după gratii. Și mai puțini sunt cei care vor să-i ajute. Printre ei, Florin Chilian. Artistul a mers aseară la penitenciarul Jilava ca să le mai încălzească inimile celor de acolo. Din nefericire, perspectivele unui deținut se termină în clipa în care e poarta închisorii. Am vrut să le amintesc de toate lucrurile frumoase pe care le-au lăsat acasă și care cu siguranță îi așteaptă. Nebunia zilei, latra, Melodiile le-au adus aminte celor închiși de viața de afară. Ce regreți cel mai mult de afară? Regret, ce să regret? Regret că am dezamăgit foarte multă lume. Și nu știu cum să pot să recâștig încrederea mea. Libertatea, anii petrecuți pe aici. Am ceva vreme de când sunt aici. Atâți ani am pierdut aici. Asta mă regret. Libertate, prieteni, familie. Regret că am ajuns aici. 10 zile trec absurde, nu știu cum, nu știu pe unde, nu știu.